Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată, înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi cu previziunile pentru săptămâna ce tocmai a început. Luați, vă rog, tare mult de aici informațiile cu care rezonați voi. Ce nu, lăsați deoparte. Vă mulțumesc tuturor pentru că îmi sunteți alături și să pornim la treabă. Este o săptămână destul de complicată și de tensionată. La început de săptămână, pe 12, avem parte de luna plină din Scorpion și așa cum am spus în emisiunile anterioare, pot ieși lucruri la suprafață sau poate fi vorba despre niște concluzii foarte importante și profunde pe care acum le trageți cu privire la ultimele 6 luni. Pentru că vorbim despre arhetipul Scorpionului, care are legătură cu puterea personală, cu alchimia, cu puterea de a ne transforma, dar și cu nevoia de a controla lucrurile până la nivel de mică obsesie, poate fi vorba despre o eliberare. Ori te eliberezi, ori mai tare te adâncești în ceea ce te doare. Te poți elibera de durerea ta sau te poți cufunda în durerea ta. Alegerea, sigur că da, ne aparține fiecăruia dintre noi. Poate fi vorba despre mister, poate fi vorba despre dezvăluiri la nivel global, care să ne facă să rămânem surprinși. Sunt foarte multe lucruri care se petrec în acest timp în lume, în timp ce noi ne petrecem timpul certându-ne pe mediile de socializare, mai ales aici în România, în plină campanie electorală, se întâmplă lucruri complexe. Adică acea digitalizare despre care tot se vorbește, pare că este în plină desfășurare. Într-o bună zi ne vom trezi cu o veste șoc, ceva de genul: wow, în sfârșit s-a întâmplat, avem bani digitali. Și nu mai durează mult până atunci. Avem foarte puțin timp la dispoziție și, după cum bine vedeți, timpul s-a comprimat extrem de mult. Abia reușim să ne ducem la bun sfârșit responsabilitățile zilnice și aici mă regăsesc. Energia va fi densă, cu probabile dureri de cap, pentru că spre sfârșit de săptămână pe 17 avem o mare conjuncție între Soare și Uranus. Deși Soarele și Uranus se tot întâlnesc în fiecare an, în momentul în care Soarele tranzitează semnul în care Uranus este în tranzit deja, pentru că Uranus este o planetă mai lentă ca Soarele, această conjuncție se produce către final de arhetip Taur. Taurul este confortul, este modalitatea în care noi prețuim lucrurile, este corpul nostru fizic, comoditatea și stabilitatea. Soarele, la rândul său, este viața, cunoașterea, validarea, prețuirea, este regalitatea, liderii, regii, vitalitatea, dar poate fi și tirania, puterea, controlul, pentru că până la urma urmei emite cea mai mare căldură din univers. Uranus este libertatea, anarhia, independența, este genialitatea, zguduirea, decondiționarea, destabilizarea. O întâlnire de genul Soare și Uranus ne poate produce conștientizări majore, la modul că se creează în creierul nostru noi sinapse, noi legături, momente de genul aha. Însă, pentru că Soarele este căldură și Uranus electricitate, trebuie să avem foarte multă grijă să nu fim suprastimulați. Ne poate duce către conflicte, fie cu liderii lumii, fie noi între noi, pentru că este vorba despre puterea personală. Însă are și capacitatea aceasta, într-o vibrație foarte înaltă, de a ne pune pe gânduri și de a ne face să reflectăm practic la următorul lucru. Libertatea mea personală încalcă libertatea ta personală, libertatea mea personală îngrădește practic nevoile tale personale, pentru că Uranus guvernează Vărsătorul și Soarele Leul și sunt în opoziție pe axa voinței, pe axa iubirii. Ce fac eu îmi face bine, dar ție îți face la fel de bine și vedem exact despre ce context actual vorbim. Cum pe o axă, în opoziție, sunt, să spunem așa, două grupuri de oameni care fiecare luptă pentru o ideologie proprie.
Eu sper ca toate lucrurile acestea să se calmeze puțin și să nu se răsfrângă foarte ciudat asupra noastră. Uranus urmează în acest an să intre în arhetipul Gemenilor, acolo unde Jupiter și-a făcut foarte mult de cap. Gemeni înseamnă gândire, înseamnă și comunicare și s-ar putea să începem să nu mai avem în primul rând respect unul față de celălalt. Asta în primă fază. În al doilea rând, s-ar putea să ne elevăm puțin la nivel de conștiință, la nivel de dialog. Citeam zilele trecute un studiu, și anume faptul că din anul 2023 până acum s-a renunțat la foarte multe cuvinte din masa vocabularului, în sensul că algoritmii de pe mediile de socializare au făcut anumite cuvinte irelevante, pentru că ele nu au mai produs în conștiințele noastre niciun fel de emoție, le-au retras din afișare. Și uite așa nouă ni s-a și redus vocabularul, s-au și inventat fel și fel de expresii pe care oamenii le folosesc, dar care nu au niciun fel de bază literară și ni s-a și anulat sub o formă sau alta nivelul de gândire critică. Practic, suntem foarte influențați așa de masele de oameni, de acești influenceri sau de aceste persoane publice care sunt la pupitru, dar pe care nu le cunoaștem în mod direct. Ce vă mai pot spune despre această conjuncție este că după ce luna din Scorpion aduce concluzia, s-ar putea ca fiecare dintre noi să dorească să pună în practică propria părere și ar fi foarte indicat în perioada ce urmează să încercăm să ne gândim și unii la ceilalți și cel puțin măcar de dragul aparențelor să fim politicoși unii cu ceilalți, pentru că va fi o vâltoare emoțională. Atenție la nervi, atenție la tensiune arterială, atenție la tot ceea ce ține de cap și de sistem nervos, atenție la electricitate și pe unde puneți mâinile, atenție la tot ceea ce are legătură cu orice circuit electric. Paza bună trece primejdia rea. Ce mai avem în acest context pentru că suntem în arhetipul Taurului? Pentru că Uranus zguduie și Taurul este pământ, știți voi cum se spune, avem o furtună electromagnetică care a produs o mișcare a plăcilor tectonice și uite că s-a produs un cutremur, dar la mare adâncime. Să fim în pază, zic, și să ne vedem de viețile noastre, pentru că și aceste cutremure sunt produse tot de mentalul colectiv. Tot ceea ce vedem în jurul nostru este o proiecție a minții noastre, pentru că mintea noastră este cea care creează, sigur alături de emoțiile noastre, însă tot mintea noastră este și cea care este manipulată. Eu vă doresc claritate multă mentală, pentru că și acest lucru poate aduce conjuncția dintre Soare și Uranus. Claritate, să vezi cu minte mai limpede. Uranus este și octava superioară a planetei Mercur și poate, uite, în sfârșit vezi adevărul gol-goluț, dar într-o formă foarte autentică și imparțială, obiectivă. Avem o săptămână destul de încărcată, așa cum am spus, și conjuncția se produce pe data de 17. Cheia genelor numărul 17 ne spune următorul lucru: omnisciență, clarviziune și opinie, adică poți avea claritate să iei cea mai bună decizie pentru tine în această perioadă sau poți avea o opinie, în sensul că repeți niște tipare vechi, mergi pe o deprindere comportamentală, mergi pe o credință foarte veche și această conjuncție s-ar putea să te lovească direct în plexul solar, să se întâmple diverse situații cu care să spunem că nu ești prea fericit, tocmai pentru ca tu să te trezești cumva la realitate, pentru ca tu să vezi noutatea. Sistem financiar, am spus deja, trăim niște vremuri epice. Ce pot să spun mai mult de atât? Fericiți pe deplin, să spunem, deși fericirea este o stare, sunt cei care sunt de fapt mulțumiți cu ceea ce au. Hai să vedem mai departe. Știți că atunci când 3 se uită la sine în oglindă devine 8? 8 este numărul lui Saturn, este cumva programul acesta al vieții după care am fost până acum guvernați, prin supunere. Avem în curând și conjuncția dintre Neptun și Saturn, unde să spunem că se renunță la etapa de salvator și de sacrificiu și se ajunge la etapa de erou spiritual, dar și la nivel de erou național. Să avem grijă la
la toate aceste lucruri care se petrec în plan subtil, pentru că cel mai bine lucrurile se fac cu foarte mult calm și din liniște. Numărul 14 și numărul 3, temperanța și împărăteasa, lucruri pe care le poți manifesta dacă ți-ai învățat lecția sau poate la o a doua încercare, având deja o experiență anterioară a unor lucruri care nu ți-au ieșit, dar deja știi cum să faci de această dată totul ca la carte sau înspre binele tău, să ai parte de succes. Și mesaje, avem aici un curcubeu și ghidare divină, numărul 20 al arcanei judecata, care înseamnă că trebuie să ne topim puțin orgoliul și să ne gândim la următorul lucru. Putem planta niște copaci la căror umbră noi nu vom mai sta. Contează și generațiile ce vor urma după noi, pentru că noi nu ne creștem doar copiii, ci creștem o întreagă generație care urmează după noi. Avem un curcubeu, este vorba despre unghiul din care vezi tu această realitate. Suntem o rază de lumină. Adevărata lumină este cea din interiorul nostru. Și numărul 11, bucurie. 11 înseamnă obscuritate, dar înseamnă și lumină. Adică avem ocazia să luăm niște hotărâri foarte importante pe parcursul acestei săptămâni, indiferent de locația în care ne aflăm. Pentru că avem posibilitatea să reevaluăm niște conversații vechi, niște gânduri mai vechi pe care le-am avut sau în sfârșit să prindem curajul să manifestăm anumite lucruri, să prindem curajul să facem, să acționăm către demersurile pe care le avem noi în minte, în planuri, să începem să ne punem planurile în practică. 11 este și el un număr maestru, dar care în esență ne duce tot către un număr prim 2. 2 înseamnă parteneriat și energie feminină. Întreaga creație este feminină. Posibilitatea să transformăm, posibilitatea, uite, să vedem cu minte limpede niște lucruri. Știți că ciupercile, anumite tipuri de ciuperci, sunt folosite ca și substanțe halucinogene. Poate fi vorba despre trezirea din hipnoză, despre găsirea răspunsului corect pentru fiecare dintre noi, dar care ar fi util să fie și în acord cu legile universale și în acord cu binele suprem al tuturor oamenilor, pentru că eu de una singură, spre exemplu, pe o insulă pustie, nu prea am sens. Degeaba mie bine acolo. Flori de nu mă uita. Cineva care poate prinde curaj să îți scrie, să comunice tocmai pentru că nu te-a uitat. Uite, este cumva vrăjită o persoană anume de tine, este îndrăgostită o anume persoană de tine sau este o persoană care până acum a oscilat foarte mult în alegerea proprie și acum poate lua o hotărâre. Se convinge, pot fi niște mesaje pe care cineva le scrie și le șterge, le scrie și le șterge, sau cineva cu care noi mai comunicat de foarte mult timp. Am acest set de cărți nou primit cadou de la draga mea Ana, căreia îi mulțumesc încă o dată pe această cale. Este o doamnă superbă cu care m-am cunoscut aici pe YouTube și cu care m-am și văzut. Așa, să vedem despre ce este vorba. Avem un 7 de bâte, un 8 de monede, luna, pajul de cupe, 7 de cupe, 8 de bâte, cavalerul de bâte. Foarte interesantă energia. Și asul de bâte. Ceea ce trebuie să fie, va fi. În sensul că, așa cum ne va fi nouă tuturor cel mai bine să se întâmple, așa se va întâmpla. 7 de bâte este o carte a experienței. Este cartea prin care fiecare dintre noi vine cu experiența proprie de viață și știe ce experiență are, la ce a lucrat până acum, ce a învățat până acum și ce a avut de făcut. Însă luna aici, în acest context, ne face și puțin inconștienți, pentru că s-ar putea să credem niște lucruri, dar care, să spunem că nu sunt neapărat 100% autentice și nu sunt neapărat adevărul nostru interior, ci ceea ce am învățat și noi așa la nivel social. 7 de cupe ne pune în fața unei alegeri destul de complicate, pentru că
Întreaga lume este așa într-un fel de agitație interioară. Nimeni nu știe către ce ne îndreptăm, mă rog, nimeni. Noi, masele de oameni, nu prea avem claritate asupra viitorului. Ce pot să vă spun din această etalare este următorul lucru. Hai să dăm mână cu mână, pentru că doar așa ne vom conecta unii cu ceilalți și ne vom putea alinia la un bine suprem în care toată lumea să coexiste și să fie bine, să fie împlinită. Cavalerul de băte înseamnă acțiune și poți acționa liniștit către ceea ce îți dorești, cu încredere deplină înainte. Poate fi vorba aici despre o relație de iubire care ia naștere sau despre clarificarea unei situații, clarificarea statusului dintre tine și o persoană dragă ție, clarificarea unei confuzii sau convingerea cuiva că tu ești omul potrivit pentru această persoană. Poate fi vorba despre faptul că cineva se implică din ce în ce mai mult în relația pe care o aveți, sau poate fi vorba despre faptul că tu acum te convingi, spui ok, acest status quo, lucrurile așa cum sunt ele deja, trebuie cumva combătute pentru că relația devine platonică sau nu duce nicăieri. Ce facem în acest sens? Avem o conversație și în funcție de această conversație ajungem la niște concluzii înțelepte sau potrivite pentru fiecare dintre noi în parte și în consecință acționăm fiecare dintre noi așa cum credem de cuvință mai bine pentru sine. Sau poate fi vorba despre o perioadă în care te pregătești de niște lucruri anume. Pot fi niște idei noi care îți vin, pentru că această conjuncție dintre Soare și Uranus vine cu epifanie, vine cu idei geniale, vine cu lucruri la care anterior nu te-ai fi gândit, vine cu multă claritate și cu un fel de conexiune foarte abstractă, destul de greu de înțeles la câmpul acesta de energie, la mentalul colectiv, de unde te trezești realmente după o zi pe alta că știi ceva. Nu știi cum ai ajuns la concluzia respectivă, tu doar știi. Pe lângă faptul că ideile noastre pot fi plantate în conștiință și în minte, iar noi putem crede că sunt amintirile noastre proprii, este vorba despre ceva real și autentic, adică venit direct de la sursă, pe cale divină. Pe de altă parte, aici este vorba despre un impuls de moment. Atenție și la aceste lucruri, pentru că guvernatoarea acestei energii, acestei conjuncții, să spunem așa, este Venus. Și Venus este încă în berbec și de acolo Venus este războinică, este cumva femme fatal, este foarte îndrăzneață și foarte impulsivă, dar se arde repede flacăra. Ori trebuie să bați fierul cât este cald pentru a nu pierde o șansă, ori în sfârșit te convingi de anumite lucruri și trebuie să acționezi într-o direcție sau alta în funcție de ceea ce traversezi tu acum în viața ta sau de contextul tău actual. La nivel economic, să spunem, sau la nivel de plan financiar, lucrurile se mișcă cu viteza luminii. Poate este o săptămână mai ocupată pentru foarte mulți dintre voi, pentru că avem aici foarte multe elemente, ai foarte multe lucruri de făcut. Practic, nici o zi nu va semăna cu cealaltă. Nu este o săptămână de rutină, ori este ceva anume ce se întâmplă la locul tău de muncă, ori este vorba despre niște planuri. Vrei să faci ceva nou, vrei să faci ceva în plus. Această săptămână marchează, să știți, începuturi, în ce direcție. Aici fiecare dintre voi veți ști exact despre ce este vorba. Sunt începuturi. Opt de monede aduce o plată. Unora dintre voi vi se fac niște plăți sau așteptați niște plăți, vă faceți niște planuri la nivel financiar. Se aude un vecin cum bate de zor. Înalta preoteasă. Înalta preoteasă este un arhetip care se regăsește la granița dintre lumi. Este ca și când cineva știe adevărul, dar nu-l spune. Și nu-l spune din vari motive. Ori pentru că adevărul este prea greu de suportat, pentru că acest adevăr este tăinuit și se transmite doar pe cale inițiatică către cei demni. Deci poate fi vorba aici despre o ședință pe care o aveți în care aflați niște lucruri, despre niște vești pe care înainte nu le știați, despre niște informații care vă pot veni acum, care vă ajută
în următoarea etapă din viața voastră. Poate fi vorba despre o săptămână în care să fiți atenți la proiecte, la locul de muncă, să nu vă scape din vedere anumite detalii, să nu fie așa un fel de senzație de cap în nori și să nu fiți atenți la ceea ce aveți de făcut. La nivel medical este o săptămână în care să fiți atenți la oase, la articulații, pentru că s-ar putea să fie și acest aspect important, dar cel mai important pe zona de sănătate este tensiunea arterială, palpitații, sistemul endocrin poate fi și nu în ultimul rând, așa cum am menționat, sistemul nervos. Luna, foarte multă neclaritate, însă spre sfârșit de săptămână veți vedea că lucrurile se așează, se mai domolesc. Și temperanța, ai răbdare, nu pune presiune pe tine. Poate cei din jurul tău pun foarte mare presiune pe tine, toată lumea te caută dintr-o dată, vrea ceva de la tine, ai foarte multă treabă de făcut și ești obosit. Liniștește-te și calmează-te, uite, odihnește-te, fă ceea ce poți să faci în momentul în care ți se pare ție potrivit. Pajul de cupe spune că în unele cazuri poți amâna niște lucruri care nu sunt clare sau să întrebi de 2 ori, să te documentezi mai bine într-un anumit sens. Temperanța aduce totuși o rezolvare, o împăcare poate fi sau o ameliorare a unei situații, a unei dureri fizice sau metaforic vorbind a sufletului, deși sufletul nu doare, sau poate fi o senzație de liniște care te cuprinde. Și 9 de monede. Cel mai bine îți va fi cu tine. Este o săptămână în care să știi că singur răzbați, singur te vei convinge de anumite lucruri. Unii dintre voi văd că simțiți nevoia să vă izolați, să vă retrageți. Este într-adevăr foarte multă agitație în câmp. Pentru alții dintre voi este o soluție optimă acum. Este un moment în care să aveți mai mare încredere în voi, pentru că unii dintre voi nu sunteți conștienți de adevărata voastră valoare, atât la nivel intelectual cât și la nivel profesional, să spunem. Nu sunteți conștienți de voi înșivă și de puterea voastră, și de atracție, dar și de puterea voastră ca oameni, cât de capabili și de puternici sunteți să faceți lucruri în viața aceasta. Submisiv în sensul următor. Cunoașterea este în tine, nu fii agitat, nu căuta și nu te zbate atunci când nu este momentul, ci fii calm și ascultă-ți sufletul. Este o săptămână foarte, foarte puternică în care răzbesc acei oameni care trăiesc din suflet. Este o săptămână, o pot asemui procesului de galvanizare. Este o săptămână în care poți avea parte de protecție, te simți agitat, te simți rău sau simți că ești copleșit sub o formă sau alta, te poți adapta, te poți retrage tocmai pentru a nu te suprastimula, pentru a nu te supra-solicita. Sau poate fi vorba despre nevoia de a te odihni mai mult aici. Pe de altă parte, la nivel amoros, relațional, este o persoană care se supune, care îți dă dreptate. Cineva îți dă dreptate în această săptămână. Mesaje de iubire. O persoană care îți spune, poate, cât îi ești de drag sau de dragă, te abordează din nou. Este un fel de reevaluare a traseului, de reconfigurare a traseului. Numărul 25 vine de la acest an, este și un 7, dar este și numărul 25 care în cheile genelor vorbește despre iubire colectivă, despre conștiință colectivă și despre contractare. Așadar, această săptămână deschide noi oportunități care, în mod evident, vor atrage după sine un ecou în viitor. Către ce tindem să mergem? Cu ce suntem noi de acord acum? La nivel medical este vorba despre a reevalua. Ori sunt niște analize pe care le poți relua, ori este vorba despre abordare. Nu te da bătut, nu pica în tristețe, nu lua neapărat de bun ceea ce auzi în jurul tău, ci încearcă să cauți mai multe păreri, să verifici informația, pentru că soarele înseamnă validare, din mai multe surse, să spunem așa. Să te informezi mai bine. Este o săptămână în care a ne informa
contează foarte mult. Ești și informat într-o anumită privință. Dacă în primă fază ți se pare că nu răzbești sau că lucrurile nu par să fie așa cum ți le dorești tu, liniștește-te, așteaptă puțin pentru că vei rezolva, vei reuși ceea ce te apasă pe tine în acest moment. Este și un fel de săptămână de genul mă iubește, nu mă iubește, mă iubește, nu mă iubește. Ce pot să spun ca să sune așa amuzant? Este ca și când acea floare se regenerează în continuu. Încă nu este foarte, foarte clar ce se întâmplă acolo, dar aici, 9 de monede ne spune în felul următor. Dacă tu ești încrezător și te iubești pe tine și ție bine, fără a te clasa, fără a pune etichete pe tine, asupra ta sau asupra celorlalți, lucrurile te vor surprinde mai plăcut decât te aștepți tu. Să vedem ce ne spun și talismanele. Fac tot posibilul să filmez în fiecare zi, voi vedea cum fac și ce fac, pentru că sunt copleșită și eu de multe ori de tot ceea ce am de rezolvat într-o zi. Nu vă necăjiți, totul trece. Sigur că este foarte important pentru fiecare dintre noi să fim bine, dar, așa cum am spus, lupta de astăzi poate fi o boală mâine, pentru că este un conflict interior, sau poate în 10 ani de acum încolo această supărare nu va mai conta. Cumva există un program foarte subtil în desfășurare și de foarte multe ori mă întreb dacă liberul arbitru chiar este liber arbitru. Un trandafir, iubirea de aproape, iubirea față de oameni, uite, vorba bună, calmul pe care fiecare dintre noi îl va transmite în această săptămână și vorba bună pe care fiecare dintre noi o va transmite în această săptămână, fără conflicte, indiferent despre ce vorbim aici, va contribui la o decizie mult mai potrivită și mai înțeleaptă pentru noi toți ca și colectiv. În altă ordine de idei, este o declarație de dragoste aici, cineva chiar are sentimente pentru tine, ori se naște acum, să-i spunem așa, un potențial în care îți poți găsi partenerul chiar dacă ești singur. Nu vorbi cu mine acum. Deci în contextul în care până acum ai fost un fel de lup singuratic sau ți s-a părut că nu mai există pentru tine un potențial în această viață, vei găsi un număr pe care să te sprijini și vei găsi un partener cu care să rezonezi, un partener de viață. Aventura te așteaptă. Aici este o oportunitate de reglare a unei confuzii, de lămurire, de a aduce claritate, să spunem așa, asupra unor discuții care fie au rămas cumva atârnate în limbo, în spațiu și în timp, fie cineva și reevaluează cuvintele, părerea, pentru că luna aceea plină va face minuni. Lucrurile se pot rezolva, se întinde, se clarifică o situație în această perioadă. Energie de 99%. Da, pentru că ne încărcăm electric, așa cum telefoanele se încarcă la priză și la curentul electric, așa vom fi și noi încărcați, însă dacă pe ele le uităm la priză foarte mult timp, se ard, așa și circuitul nostru electric sau sistemul nervos. Deci atenție la suprastimulare. Într-o notă foarte optimistă, lucrurile se vor rezolva către binele nostru suprem. Sau ne vom descurca în orice fel de situație, ca să fie mai clar mesajul. Roata destinului și cumva să nu renunți la principiile tale pentru o energie de moment care te poate bulversa. Pentru alții dintre voi este un eveniment, să-i spunem așa, ușor predestinat. Uite, după o perioadă de tăcere, poate pentru unii dintre voi, după o lipsă de activitate pentru alții dintre voi sau după o perioadă în care poate te-ai simțit la nivel de sănătate mai lipsit de energie, mai lipsit de vlagă, acum te poți reîncărca mai ușor sau te poți vindeca mai ușor. Niște răni se pot vindeca, se pot regenera mai repede. O sincronicitate majoră, uite, o întâlnire aliniată,
o rezonanță remarcabilă, o rezonanță fantastică, aș putea spune, cu cineva drag. Nu se poate sta departe, exact așa, nu pot sta departe, nu putem sta departe, sau este timpul să facem ceva. Se întâmplă o schimbare, apare o idee care te duce în alt loc, care duce către alte idei și așa mai departe. Un fel de lanț, da, de indicii pe harta vieții tale și lucrurile se pot schimba pentru tine. Și încep din acest moment. Anxietate în legătură cu relațiile de iubire, dar și în legătură cu justiția. Dacă mâna dreaptă a corpului meu nu se ceartă cu mâna stângă a corpului meu, de ce noi ar trebui să ne certăm unii cu ceilalți sau de ce există o stânga și o dreapta? Pentru că dacă în această lume, în acest plan material, pentru că el este un plan material, ar fi bine, n-am mai avea nevoie nici de stânga, nici de dreapta, nici de păreri diferite. Dacă toți am rezonat la unison, ce am mai avea de împărțit unii cu ceilalți? Pentru alții dintre voi este vorba despre un răspuns pe care îl așteptați, poate fi o instanță, poate fi ceva legat de un divorț aici pentru unii dintre voi, de copii. Poate v-ați certat sau au ei ceva apăsări în acest moment. Uite, casa poate fi ceva legat de o semnare de contracte, de o vânzare, de o succesiune. Lucrurile, uite, se vor rezolva. Până la urma urmei veți încheia ceea ce aveți de încheiat pentru că primiți ajutor. O săptămână în care, iată, vine dulcele în viața ta, dulcea vindecare, te poți regenera, autenticitatea ta va face diferența în această lume, însă atenție la acest dulce. Pentru că dulcele natural cu siguranță îți face bine, însă acest dulce sintetic, pentru că zahărul comercializat nu este 100% natural, s-ar putea să macine. Sau pentru alții dintre voi este vorba despre un fel de rezistență la insulină. La ce opunem rezistență? Căror lucruri ne împotrivim noi în mod constant? Pentru că de acolo vine și această rezistență la insulină, pentru că ficatul nostru nu poate metaboliza, nu poate procesa toxinele. Și atunci noi rezistăm într-un program vechi, într-o furie care ne macină pe interior și nu ne putem regenera. O vindecare, o alchimizare, o transformare eliberează o furie veche. Nu mai ține furia veche. Parcă este o biserică, basilica, un monument, guvernele lumii. Sunt curioasă și eu ce se mai întâmplă, pentru că din toate direcțiile aflăm câte o veste. Dacă am sta să-i ascultăm pe toți, n-am mai avea timp să trăim. Mai bine trăim frumos și ne vedem de casa noastră cât putem. Sigur că da, nu trebuie să fim rupți de ceea ce se întâmplă în lume, dar când ceva nu ne place, nici nu trebuie să hrănim ceea ce se întâmplă prin certuri, ci mai degrabă să ne găsim liniștea, pentru că așa facem un bine. Aici poate fi vorba despre o relație care se reia, despre un nou ciclu de viață, dar care este o relație copie-xerox, da? Un fel de copy-paste. Asta înseamnă fractal, adică nu s-a schimbat nimic, este doar alt nume, alt prenume, doar că o luăm de la început. Sau poate fi vorba despre o evoluție, poate fi vorba și despre o instanță de judecată unde se solicită ceva. Apar niște vești noi, apar niște informații noi, puteți cere lămuriri. Sau poate fi vorba despre o afirmație, si, te iubesc, da. Nota muzicală si, inițiala este S. Nota muzicală si aparține ceacrei coroană. Și mă întreb acum ce se întâmplă la nivel de regalitate, regii, lideri, etc., etc. Deci cu siguranță, această dată de 17 va stârni un potențial care are legătură ori cu clasa politică, ori cu zona religioasă, ori cu royalitatea, ori cu cineva care este într-o funcție de putere. Iar pentru alții dintre voi poate fi o remediere a unei relații, o cerere în căsătorie, o confirmare cumva de suflet pe care o așteptai de foarte mult timp, sau o angajare, o discuție care este foarte benefică la locul tău de muncă sau la nivel de plan financiar.
Eu vă mulțumesc tare mult, să avem o săptămână liniștită și să fiți bine, sănătoși și iubiți. Să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!